Bună ziua și bine v-am găsit, prieteni! În primul rând, eu, împreună cu echipa Sport Support, vă urăm un an nou plin de realizări și sperăm să fiți alături de noi și în 2024. Și fiindcă noi iubim sportul, am ales ca weekendul acesta să mergem la Câmpul lui Mușel, acolo unde vom întâlni sportivi de la cea mai mică vârstă până la echipe de top. Haideți să-i urmărim! Uite Mitri acolo, dar nu poate să vină el la tine, că n-are picioare. Ziua, am alături de mine pe doamna Maria Ungureanu, care este și antrenorul echipei de baby handball, și dânsa ne va spune câteva cuvinte despre echipă și despre proiectul pe care l-a înființat de curând. Bună ziua! Proiectul nostru constă în înființarea unei asociații sportive primăvara anului trecut. Avem doar grupă de handbal momentan, feminin și masculin, baby și mini handbal. Suntem prima echipă de handbal din Câmpul Lung după 39 de ani, care activează în competițiile. Felicitări! Sperăm să fie cât mai cu drag. cât mai mult. Mulțumim! Da, vreau să vă întreb legat și de, nu știu, colaborarea cu noi și despre echipamente. Am văzut că toți copiii sunt foarte încântați. Îmi pare rău că nu am filmat reacția lor când le-am primit. Da. Din moment ce v-am ales, consider că deja este un plus, să spun așa. Mulțumim. Suntem foarte mulțumiți de ele, suntem mulțumiți că au ajuns la timp și că dacă au existat curiozități, ne-ați răspuns întotdeauna prompt. Mulțumim frumos și sperăm într-o colaborare pe un termen cât mai lung. Mulțumesc și eu. Mulțumim. Am alături de mine pe domnul profesor Mihailă, care este și antrenorul echipei de volei CS Mușel, și dânsul ne va spune câteva cuvinte despre echipă, performanțele echipei și ce vor să obțină în viitor. Da, sunt antrenorul echipei de volei a clubului sportiv Mușel din Câmpul Lung. Avem mai multe echipe înscrise în campionatul național, dar principala noastră echipă este echipa de U15, triplu medaliată la campionatele naționale, anul trecut fiind chiar vicecampioană și anul acesta urmând, sperăm noi, să devenim campioni naționali. Ambițiile sunt foarte mari și țintiți cât mai sus, să treceți la primul loc. Da, este condiția noastră să țintim cât mai sus pe măsura muncii. Pe măsura echipei și echipamente. Da, vă mulțumim pentru echipamentele pe care ni le-ați adus. Sunt foarte ok, ați venit la timp cu ele, chiar înaintea unui turneu oficial. Mulțumim și firmei de la Nucet, de Lactate, care ne-a sprijinit în achiziționarea acestor echipamente. Ok, mulțumim frumos și vă dorim un succes. Vă mulțumim frumos!